toată lumea și bine v-am găsit la un episod în seria noastră de nimic. Chiar dacă mă puteți vedea pe Minecraft, pe o serie de single player, e o serie de nimic, pentru că nu am început încă seria de single player. Dar am zis, pe lumea asta că n-am ce face, pe bune că n-am ce face. Stăteam mai iurea pe lume și am zis, hai să vă arăt ceva. Și atunci am zis să fac asta. Și puteți vedea ceva mai ciudat. Puteți să vedeți un intro care este pentru videoul, pentru canalul următor. Da, sper să vă placă, sincer, este primul intro. Și sincer, sper să vă placă. Dacă auziți mașinile afară, nu băgați în seama, am geamul deschis. Și da, sper să vă placă, este primul intro pentru următorul canal. Deci știți de acum cum se numește următorul canal. Și voi posta video ăsta cât de curând pot. Ok, deci da, să-i dăm drumul. Sper să vă placă și... Video nu a fost foarte sofisticat. Pentru că... Da, am vrut doar să vă arăt așa intro și sincer sper să vă placă. Și da, nu uitați să lăsați un like, share să faci prietenii voștri noul intro dacă chiar vreți și subscribe înainte de toate. Ok, deci cam atât cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare, probabil pe Survival Games. Nu știu, nu vreau să dau spoilere. Și ne vedem data viitoare. Până atunci, basta lume, pa, pa!